Bradere, te salut, am văzut acolo în chat și la toți oamenii care nu v-am salutat să nu vă mai what's up, man? Ce fel arată divorțul, bună? YouTube? Me too, yes. You? Okay. TikTok. TikTok. Da. I like you. You are... I like it too. Yes, what's your name? Mila. Mila? Yes? And when, când îți dau un kilometru? You speak Romanian? Ha, mă! Da. Hey, ce faci? Bine, tu Ce faci? Uite pe aici. Bă, am vorbit numai cu nebuni, bă. Săracile țâțe, dar nu se înghesuiesc acolo. Real. Nu mai, alo, să faci, că nu vreau că... No. Ce faci? Ești TikTok? Da. Ah, frumos. Ești foarte frumoasă. Câte ani ai? 24. 24? Da. Eu am 25. Mersi. De unde ești? Minte, sunt 30. Ai 30? Nu minte, nu minte. Nu ești 30. De unde ești? Jumătate Turcia, jumătate... Aaaa, dușman culturum! Da, sunt sulosum. Sulosum, ciocolosum, dușman culturumus. Alecu salam. Măi, nu face la mine, este tu vorbește română. Vorbim română, da? Bine. Yes, Mihai Viteazu. Welcome. Kit personal online acum. Eu? 5-7 mii. Nu subscription. Da, online acum, online. Look, I type there. Ah, online. Yes. 7. 5700. Foarte grea limba română. Foarte grea limba română, da. Tu mă vrei de bărbat? Nu vreau bărbat. Amant. În ce oraș? Eu? Unde vrei tu stau? Eu stau în București. Păi eu tot în București, ești nebună? Da, la Unirii. Mamă. Și eu, la Unirii. Și eu în Unirii. Mamă, te dau rău. Băi, vreau să-ți faci viața frumos. Mergem mult, frumos, decebal, mâncăm, mangiare. Da, decebal, araba. Araba, mergem la arabi, fumăm narghilele, ești nebun, stăm picior peste picior, ne punem pe preș jos, pentru tine fac orice viața mea. Dar ți-e place de mine? Îmi place narghila. Îți place narghila? Da. E bună. Îți iau cercei de aia, e bonită, abanos plus 9, dacă îți iau frumos, punem aici. De așa punem. Te împodobesc. Îți place de mine? Da. Cât înălțime ai? Eu? Nu-i problemă, că îmi pun tocuri, 1,87. Da. Tu singură? Singură? Mamă, că ți-ești plăcițățe bătrâne, îmi place. Eu singur, 25, Alex. Da, sunt singură. Și eu singur. Stai cu chirie? Nu. Ai apartament? Da. Stai în gazdă? Ce gazda? Nu, stai cu chirie? Nu! Deci nu cu chirie, stai în gazdă. Da, gazda. Frumos. Gazda? Frumos. Eu și eu TikTok. Cât ai pe TikTok? 5,000 something. Să moră măicuța mea dacă nu mă uit la țâțele alea și... Bă, țâțele alea și câți bucile lui Imogen mi-am asavit ticlă. Yes, 5-7. 50. I make you promo. Together tomorrow, I live stream now, tomorrow we bubu eaten, yes? How much you have? I am more than you. I am almost 100,000. Me, this one. Yes, me too, 100. 100, me 25. Yeah. Yes. How much? Hey, can you stop the music, please? Yes, because I don't understand you, you know? I like Manila. I like Manele too. I like. Look, listen. I sing from Turkey. I husband Turkey. Yes. Listen.
Mimia tu budidiri bachina chila, baleri chimukina bachina chila, ale tare n-am găsit în piare, bombia We după... don't speak like that. But how? شلونك حبيبي شخبارك شكو ماكو ليش انت هيك حلوة Shabab, kebab, yeah, shawarma. Ce punem la ea? Listen, this my Instagram. See? no I sexy back you No, because now I flat. No, I sexy. No, tomorrow I sexy. Now I'm flat. I drink all this water. أبا. Yes, all this water, and now you see. But tomorrow, watch. Yes, And I I put like this it one. like this flat. Yes, flat. Yeah. Yes. Tell me about you. What is your name? Mila. I study here in Romania. And how you don't have a boyfriend? I want. Vreau să caut băiat român, frumos, sexy. Să fută bine, da. No, foarte bine. No, păi, No! auzi, Mila, we are joking, but we are serious, da? Okay. Yes. You look sexy, yes? You have a nice face. You have a nice face. But when you are like this, you see, because I see you now like, and I'm looking, I'm a man, I have 3 feet, 3 picioare, you know? And it's normal, it is normal. Oh my God, Ronnie. Yes, I like when the girls do that. Oh my God, I can't take it no more. I like. You know, I in Romania, dancer. Ești dancer? Da. Ok, bravo. You know connector? Connector from the place. Nu. Eu vara nu dorm, nu am somn, la țâțe eu mă uit și suntem live pe YouTube. Bun. Da. Ce faci? Eu sunt acum Live. only voice, right? In your No, see, all. Why? Why you didn't take my permission? No, I don't want my Wait, Mila, no. You see, you give your permission when you enter the site, man. Mia, what is going on, Mia Khalifa? Maya Khalifa? Yes, Maya Khalifa. Ya habibi kala Mia Khalifa. Yes, Maya Khalifa. Eu? Da, yes, arăt Maya Khalifa. Eu. Da. Na. Ya habibi, you see? Mila. Mila, stay, don't. Mamă, m-am mutat la curs să-mi bag pula. I piss myself. Stai cu minte. Stai cu minte, mânzule. You see Jador? You like Jador? Da. I call Jador right now. Okay. You want Jador call? Yeah, cool. I call Jador, you speak with Jador and you give me the permission to see you, okay? Okay. Ești pe interes? Ești pe interes, turcu și pistolul, te-am prins. Am dat Jador. Oh my god. Oh my car. Oh my car. Oh You my... have car? Yes, I have. Ferrari or Lamborghini? I have Ferrari, I have BMW. Lamborghini. No, BMW. You have Lamborghini and you stay at the Gazda, no? What Gazda? Big place, expensive place. I don't know. Yes, I have BMW X7. No, I am not rich. I'm not rich either. I'm not poor either. I am not poor. I am not rich. I am normal. I like you. I like you too. You wanna hang out together? Yes. Let's jump in Dâmbovița. Let's. Okay. Yeah? Yeah. Yeah, I see. Cum ies eu pe geam, mâncați. Wait, can you wait me 1 second? Ok.
Okay. Okay, I have this window. See here, you see here? Yes, window. Let's find the. Wait. My phone's gonna be down. Wait. No, really, I don't have charge. No, I'm battery. When? Listen. No, I'm battery. Oh, secunde. You wanna kill yourself? No, for this to not my. I have a Sora. Yes. Hey, she's not jealous. No, I'm not jealous. Yeah, I have battery. Are you jealous? No, I'm not jealous. Mamă, mâncați și gura ta de frumos. Nu vreau. Ai corona? N-am corona. Dar știi cum sărut? Nu știu. Nu vreau! Nu vrei? Nu vrei? De ce nu vrei? Nu vreau. Probabil ai corona. Probabil am corona? Uite, vezi de ce mă faci să mă enervez și dacă mă cer cu tine după aia nu e bine să ne certăm. Vreau să fim prieteni. Da, în Braza, la Braza. Ce facem? Aici. La Braza, nu? Dă pub la Braza, hai. Și tu Braza la mine. Așa. Așa mahălă. Auzi, poți să vin cu un prieten? Eu vin cu prieten? Da, tu ai prieten? Nu am prieten. Nici unde mergem? Unde ne vedem? Nu știu. Mergem la Decebal. Nu vreau, nu-mi place Decebal. De ce nu Decebal? Îmi place restaurant, cafele aici. Aici unde? La tine acasă? Vedem Netflix. Nu, aici, cafele, numele aici. Da, mergem. Dar știi că eu YouTuber, lumea mai vine, poză, tu nu? N-am problem, nu? Nu problem. Nu problem. E problem dacă vede cineva pune mâna, tu problem la mine. Eu problem, eu go wild. Eu problem. Eu gelos. Nu sunt geloasă. A? I am not jealous. Ai jealous. Te fac șamanca mea. Yes. Search me on Instagram, yes? I will write my Instagram because my phone is gonna be down. L-am scris eu pe al meu. Ți l-am dat eu pe al meu. No, it's very long. No, it's very long. E Gegosul Suprem. Ce nu? No, I will put mine. Hai, put your. Hai. Mamă, a scăput eu până la urmă final. Aoleu. O secunde. Ai mușcat mult. Hai. Ce? Stai cu minte. Stau cu minte. You move a lot. I move a lot, yes. I move a lot in Milan. Ok. Oh my god. O secunde. Oh my car. What's wrong? Oh my car. Yes. The phone is gonna be down. Yes. Can we moving, please? I start. No, I start. What the fuck? No. No, yeah, no. No. Da. You are Maya Khalifa. I am not. What? You are Maya Khalifa. I am not Maya Khalifa. Yeah, I'm verify, yes. I help you with the verify if you want. Really? You have? Yeah, I have. I am verified. Okay, that's good. Yes. Wait. E greu să scrieți, bă, cu o mână? Da. Lumea, people on the stream, I ask them. They like you. They... I like them too. Mwah, for them. So you're okay, yes? On the one stream, yes? So you're okay, okay? Yeah. Let me write my TikTok then. People Okay. follow me. Write your TikTok here. And you give your permission to be here on my live stream and I give your TikTok on the chat, okay? Okay. Okay. So this is your TikTok, yes? Yeah. I give them your TikTok, but you promise me you're okay with appearance on my stream, yes?
Yes, okay. Okay, okay. Shall But you? with good face, like I am look good. Yes, yes, you are good. Okay. So I'm gonna go now because my phone's gonna be down. Okay, I give them TikTok. Okay, I fair play. This. Okay, thank you. Bye. I already did this. Bye. Bye. Kiss me. Mwah.